Bună, bine ați venit pe contul meu. Astăzi o să vă arăt colecția mea de jurnalul unui puș și o să vă explic și ce am înțeles eu. Bine, nu le-am citit, dar nici nu sunt multe. Jurnalul unui puș nu l-am citit pe tot. Adică pe tot și am înțeles doar că chestia aia cu brânza am înțeles-o, doar pe aia am înțeles-o. Și jurnalul unui puș 2 Rodric e cel mai tare. N-am citit-o, o să citesc altă dată. Și jurnalul unui puș 3 Ultima picătură, tot n-am citit-o, dar le citesc și revin cu un update când mai fac ceva. Bun, acum am și eu o întrebare. De unde scoateți a patra parte, fiindcă adică am căutat-o pe toate site-urile și nu e. Și mama mea mi-a dat comandă de astea două și până atunci am citit-o pe asta și mi-a luat asta între timp până veneau astea. Așa că pe asta le-am lăsat și am decis să o citesc pe asta. E bine, mai am, cât să zic, un pic, nu mult. Adevărul Golgulus nu prea e cine știe ce adevăr, dar adică tot ce am înțeles adevărul care îl înțeleg eu e că s-a certat cu Rowley. Atâta vă zic. Sau cum îl cheamă, eu nu știu, așa zic eu. Așa zic eu în minte. Și da. Mai multe în descriere. Vă zic în descriere mai multe. Eu, dacă vreți să le luați mai ieftin, vă sfătuiesc să vedeți voi în descriere. Bun, și vă arăt poza la fiecare. Poza, deci, atenție. Asta e la prima pagină. Ba nu, să spune că e prima pagină, asta prima pagină și astea două, ultima picătură, a treia parte, cred, nu știu. E chestia asta, cred că va fi iarna adică n-am citit, o să văd. Aici nu e nimic. Nu e nicio de asta, dar nu contează. Vreau să vă zic că pare foarte interesant jurnalul unui puș 5. Adică unul, da, e și aia interesant, dar 2 și 3, sau nu știu, asta cred că e a doua și asta e a treia. N-am văzut-o, dar o să le citesc sigur după ce termin asta, am și semn. Uite, deci eu mai am doar bucata asta mică și am rămas la pagina 178 și în total cam la fiecare sunt 115 sau 112 pagini, dar poți să citești foarte repede fiindcă scrie și în fine. În caz de mai iau ceva nou, vă zic, adică fac videoclip. În orice caz, vedeți în descriere ce vreau eu să vă spun sau vedeți în descriere.